Bună, prieteni! Astăzi am venit cu un nou video și în acest video ne vom juca un joculeț numit Archery King. Este un joc de atrași săgeți și da, hai să intrăm în el și să începem. Acum l-am descărcat. Jocul acesta am mai jucat și eu înainte. Și da. Să-i dăm puțin mai încet. Da, de fiecare când intri în joc bagă câte o reclamă. Și da, apropo, vă voi lăsa linkurile mele în descriere, adică pentru toate rețelele mele de socializare. Eu am doar pentru Facebook și eu o să vi las doar pentru Facebook dacă vrei să intrați acolo să trimiteți cerere de prietenie. Și da, să începem. Trebuie să așteptăm să se încarce. Zece. Night. 7. Cu cine îmi dă? Ariel. Eu sunt primul. Night. Ariel. Four. Ariel, cred că o să iei bătaie de... Ma. 8. Ia, Ariel, să te vedem. 2. Am câștigat! Din nou acum. Cred că s-a sus. 9 points. Ariel. Night. Three. Și joculețul este destul de fain, destul de bun. Vi recomand, este foarte tare jocul. Eu l-am mai avut și după 2-3 luni l-am instalat. Pentru că am zis că dacă tot nu prea mă joc la el, am zis să mi-l dezinstalez. Și da, să vedem. 3. Night. Aici, dacă vreți, puteți să vă jucați doar singur sau să vă conectați la Facebook, să vă jucați cu încă o persoană.
Acum, nu știu, eggs. Iar am câștigat. Da, și cred că vă place joculețul. Nu uitați să vă abonați la canalul meu în continuare, pentru că dacă facem 20 de abonați, voi pune un video foarte, foarte special, adică cu un joc foarte special, care eu l-am găsit. Și dar dacă eu am 13 abonați, mai am nevoie de încă 7. Deci abonați-vă și la 20 de abonați vom face un video foarte special. Puteți să lăsați în comentarii ce video vreți să facem sau să-mi spuneți un model de video. Și da, abonați-vă și urmăriți-mă în continuare. Pa!